Salutare toată lumea, eu sunt Miță92 și bine m-am găsit la o nouă serie. Da, doar că el a fost așa de tâmpit, s-a aruncat înainte. Și din păcate nu suntem pe aceeași mapă, cred, nu? Nu. Am zis că nu m-a dat de nisip. Power 3. GG. Asta e meciul meu. Decât dacă dau de un hacker, atât. O sabie de diamant. Purple, golden apple. Ăsta pe 5. Cum nu? A venit unul futus grijan. Știu. Ha, ieși. Ieși din arenă. Nu trebuia să dai hub. În fine. Să-mi zici când ai... Să-mi zici când intri. Nu putem. A intrat. A intrat un la Skywars. Ha, mă vezi? Da. Te văd. Hai. Te duci spre arere în 3, 2, 1, 2. N-a intrat? E o hartă... Stai să dau tab. Da. Te văd. Ba, nu te văd. Te văd. Da. Cu legiunea nu adă. Gata. Știu, mă duc în mijloc eu. Nu! Da, eu filmez. Am murit. Nu cred că am fost pe același server. N-am fost. Părăsește arena. Va fi... Se putea noi să nu dăm... Eu închei aici videoclipul, chiar dacă are 4 minute. Deci, cam mai se încheie acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare, dar nu o să mai jucăm Skywars. Baftă lume, pa!